Salutare toată lumea, eu sunt David Eu sunt Lucas. și bine v-am regăsit la primul episod de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm Backrooms pe Roblox, cred, da? Let's go. Și da, noi suntem ultimii boți, like, abia ne-am apucat de joc. Nu de Roblox, de ăsta. Da, și nu uitați să dați un like și un subscribe și un comment și de toate dacă puteți. A, da, și să vă pregătiți popcornul pentru că s-au auzit și niște urlete. Corect. Sau să vă dați căștile mai încet sau sonorul. Sau da, Ok, hai să începem. let's go. Da, nu. Deci, vă spunem că o să auzi, să vă dați, dacă sunteți pe căști, să vi le dați mai încet sau să vă, nu știu, să faceți, să dați volumul mai încet că o să vă spargem urechile. Ioi. De ce s-au auzit bătăile la ușă? Ai, am crezut că la mine în cameră s-a auzit. Și eu. Ok, hai. Primele 3 nivele avem o vagă idee unde e ieșirea, dar am uitat. Și la asta. Pe la asta era o scară cu... Da, mă, dar ce mă enervează monstru. Să Deci să știți nu că nu mor. ne-am mai jucat, să vedem cum este jocul. Și am murit din al treilea nivel, dar e ok. Hai să vedem. Jocul e destul de greu, dar e și foarte... Mă sper. Nu știu, mă speriu de la becuri, bă. Am găsit o lumină verde. Luminiță, luminea. Stai că am obosit. Să nu vă râdeți de noi că suntem ultimii Castraveci. sparți la jocul ăsta. Adică, nu. Bă, unde ești? A, uite, te-am văzut. Unde ești? Ah. Nu știu dacă sigur Așteaptă-mă că eu nu mai am sprint. și eu cum crezi că fug așa încet. Ok, bă, deci fii atent. Țin minte locația asta. Da. Ok, hai să mergem. Bă, noi chiar ne întâlnim cu monstru? Wow. Să nu apeși H numai. Wow. Ce baie, mă? Ah, Uite, asta, deci asta o mai ține minte. Bun. Deci înseamnă că e în partea aia. Da. Deci nu e aici. Doamne, se aude. Pelița Shaggy Wagyu. Păi de Dumnezeu meu ce m-am speriat. Pușcă vine! Stai că mi-i blurat ecranul efectiv. Oh, nu mă simt bine. Vreau să rețin inima din loc, bă. Bine. Dar la noi, la nivelul ăla al treilea. Aoleu. Ioi. Așteaptă-mă. Ok, am găsit o lumină verde, roz, albastru, I don't know. E steagul României, bă. Era steagul României acolo. Ce bă, dar tu nu știi, vedem, să vezi culori. Uite. A, aici da, corect. Aha. Ai văzut? Dar pe jos nu tare. Nu. Îți țin minte că era pe o perete o scară și ventilația aia. Au. Ioi, urechile mele. Ce Ai! Oh, oh, oh! Ce? Hagi Wagi! Bă, așteaptă-mă că eu nu mai am sprint. Era în spate Hagi Wagi, ești de bun la cap. Da, și mie mi s-a întâmplat. Ți s-a blurat Da, nu ecranul era. roșu. Fugi. Iar mi s-a făcut roșu ecranul, iar am dat de Hagi Wagi. Noi glumim Ok, că și zicem vreau să menționez un lucru, că noi ne speriem ca dracu de ușor. Eu știu, mai Știu, da, știu asta. Pe aici. Da, pe aici. Uite, lumina aia
Roz. Unde ești? Unde ești? Spate, spate! Gicu! Aici! Ișvan! Fugi! Belițaș. Bă, vorbește frumos. Bine, nu e ca și cum nu o să înjurăm în clipul ăsta, că... Bă, așteaptă-mă, bă. Bă, tu nu ești în stare să vii. Bă, dar mie nu mi-aleargă. Și crezi că mie mi-aleargă, mie îmi face stopuri. Gata, tu ai sprint. Mai m-am blocat. Păi și eu am... Yo, Ișvan! What the? Fugi, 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 fugi că vine! M-a prins, m-a prins. Nu-i problema, am găsit eu aia. Am găsit-o. Am găsit, gata, Ok. gata. What the fuck, bro? Holy fucking... Eu nu nivelul ăsta. Bă, hai că ăsta nu-i chiar așa de greu. Nu, mă, dar bine, monstru nu e așa de... Aici nu cred că o să urlăm, doar că e extrem de nervant nivelul. De ce? Că trebuie să dai de manivele și noi deja știm unde îs. Cred că știm unde îs. Da, una știu că e pe la stânga, pe unde am murit eu prima oară. Te fac, văd negru. Bă, unde mă duc? Bă, unde ești? Deci, așteaptă-mă. Bă, da, eu nu mă... Ăsta să fie chiar așa de bine făcut jocul. E Da, tot, dice, bă, e Roblox, mă. totuși E... și Roblox, exact. Unde, doamne, e monstrul ăla? Aia, uite, o manivelă. Uite, ba, aha. La lumina Dă- roz mai era una. Mai era la Deci stânga. trebuie să Unde ești? vedem... Monstru! Fugi, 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 fugi. Ce fac? Ok. Am găsit încă o manivelă. Ok, am găsit Manivela lumina unde am roz și murit. manivela. Vine. De ce? De ce nu mă lasă să ies? Nu mă lasă să ies și vine monstru, bă. Și ai murit? Da. Am dat de manivelă, stai liniștit. Ok, am găsit și eu două, trei chiar. Găsit trei manivele până acum. Tu cât ai găsit? Două? Da, da. Și câte mai avem? Trei? Nu știu. Sunt 8 sau câte -s? Nu știu, dar cred că trebuia să stăm împreună. Bă, zi-mi unde ești, eu cred că mă pot orienta în Eu spate. sunt la ăsta roz. La... Lumina roz? Da. Nu, eu nu știu unde dracus. Este o manivelă, dar ai trasă. Am Vine tras. monstru. Fugi, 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 fugi. Ok, am găsit altă manivelă, dar cred că am tras-o. Urăsc monstru ăsta Am pentru tras. că... Ia, cred Uite că te-am aici, văzut. aici, aici, aici. Aha. Și acolo Ai trebuie grijă să cu... mergem noi. Ai grijă Și numai aici e o monstru. manivelă. Dar-ai tras-o tu. Unde poate fi, mă? Ai grijă că cred că vine monstru. Spate! Fugi. Unde ești? Nu știu unde îs. M-a omorât. Da. Am Bă, auzit. măcar monstrul ăsta nu e așa creepy. Da. Și ăsta nu face sunete ca și... Ca și ăla de miroase. Mhm. Miroase mie fundul. Nu, mă, ca și primul, bă, ăla chiar e enervant, ăla de la nivelul 3. Păi ăla stă și campează, bro. O scris la lumina verde. Da, vă, lumina verde. A, uite aici. Îs cu Aha. lumina. Bă, asta e tras-o? Da, am tras-o. Bă, frate. Unde, doamne? Era una sus, pe o țeavă, gen. Pe Mhm. țevile astea, ai făcut-o? Nu știu.
Ea este, aici era ventul, stai, așteaptă. Unde Dar este? nu invent, nu invent. M-am dus în cealaltă parte de vent. Monstru! Unde-i? În spate. Fugi. Ai, Hagiu, Hagiu! Of. Vezi că e monstru în spate. Găsit ceva perlă, iarăși. Ai găsit asta? Da. Monstru! Unde ești? A, monstru, monstru! Fugi, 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 fugi. Bă, Hai pe aici. bă, dar aia nu s-a făcut verde, mă, bila aia. Știi că aia? Luminița Mm-mm. aia, Nu, nu s-a făcut. luminuța Nu aia. cred. Nu cred că s-a făcut, pentru că n-am tras nicio manivelă. Adică, am tras 5. Da, mă, dar zic, mai avem nevoie de, cred că, încă una. Ia, o stea de mare. Bă, cred că am... A, nu, pe aici am venit noi. Aia am tras-o eu. Hai să vedem pe aici ce e. Știu că eram într-un colț. Cred că am găsit eu pe aia din colț. Ia, uite, uite-o. Asta-i. Las că Da, mă... asta-i, asta-i, asta-i. Asta-i. Lasă-mă pe mine. Fac eu. Eu, ha. Gata. Nu știu, cred că acum mai verde aia. Monstru. Fugi. Dar cu problema e acum unde e aia? Rozu, știu că suntem aproape. Din partea aia undeva. Mhm. Așteaptă-mă. Uite aici, aici. Ai grijă să nu te neci iarăși. Du-te cu W în jos. Nu ține shift apăsat. O ține? Ba, ține, că e mereu mai repede. Dar nu văd nimic. Bă, eu văd ceva, dar nu tare. Gata, am găsit. Am găsit. Ai urcat sus? Acum urc sus, am urcat sus. Bă, caz-mă jos. Așa, gata, am căzut eu. Ok. Uh! Am reușit. Ok, și acum știi unde suntem, nu? Da. Știu tare și bine unde suntem. A, ba nu, stai. Ba da, ba da. Oh my god. Ok, deci trebuie să sărim acum. Asta e cea mai ușoară. Da, asta e ușor. Aici nu e nimica. Aici, stai, prima oară nu e nimic aici. Încă. Încă. După ce vine mirosilă. Ne miroase la fundul. Down we go. Te-am văzut. What's going on? God damn it, my head. Vai, Luca, nu! Hai repede până nu vine ăla. Nu, te ai acolo, te ai acolo, te ai acolo. Nu, te ai acolo. Ioi, nu din nou. Nu! Nu! Ia, ăla, vine. Fucking hell. Vine curbă. Fucking hell. Ioi. Fucking hell. Mai fluiera, mă. Salut. Să-l apeși, Luca. Închide-ți aia, că te știe, bă, închideți-o.
Eu, vine. Fugi, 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 fugi! Mai da capul meu ce-am sărit de pe scaun, era să rup. Eu... Luca, hai că sfântă precistă! Fugi, David! Fugi! Nu! M-a prins? Nu, nu, nu. Mi-a scuipat Nu m-a prins. monitorul, bă. Luca, hai cât poți de repede, ascunde-te, că nu m-a prins. Și fluieră la tine, că cred că am găsit unde. L-ai fluierat? E lângă tine? Da. Nu. Zi-mi când e lângă tine, să pot ieși. Ia, hai că vine. Poți să ieși, ies, poți poți să ieși. ies? Mhm. Mă, dar l-am văzut. Cred că găsești O, ceva. trecut pe lângă mine, fugi! Am fugit. Mă, tu găsești. Ai, maică, cum s-au auzit. Câte vieți mai ai? One life left. Bă, eu am avansat undeva, bă. O să dau un pic spectei pe tine. Nu, de pita, mami. Mi-am dat ultima viață. Tu ți-ai dat-o? Da, nu, dar stai că mai am 3 încă. Hai că l-ai Vreau blocat să- acolo, hai. Vreau să dau slide, bă. Fuck off. Hai că nu-i, hai. Nu e aici. Luca. Cu Dumnezeu înainte. I need to be quiet. Futui. Dar de ce, bă, de ce? Hai. Ăsta are o boală cu mine, bă. Du-te, mă, nu dau niciun 40 de Robux. Du-te, mă. Deja ai de 17 minute filmare, e clar că eu nu mai trec de nivelul ăsta. Nu, hai, închidem. Hai că închidem. Nu. Ba, mă, hai. Cam atât a fost. Deci, o să continuăm până ce reușim. Exact. Deci Deci că- noi ne antrenăm până reușim. Dar Ok. nu o să ne uităm pe YouTube să vedem cum se face nivelul sau ce trebuie să faci, că noi nu ne dăm seama. Corect. Dar Cam atât a fost și cu acest episod. Primul episod al nostru cel mai nebun ever. Sper că v-a plăcut. Mulțumim pentru atenția acordată și ne vom vedea data viitoare. Ciao!